Uite, m-am intrat cu capul aici. Așa. Era o frumoasă zi de toamnă. Împreună cu David și Bogdan începe aventura noastră. Povestea noastră începe cu el. L-am adus acum foarte puțin timp din Austria. Este aproape nou, frumos, elegant. Se asortează cu mine. O să facem un zbor și până atunci știu că aveți o grămadă de întrebări. Ce, cum, de ce, când, unde? Vă vom răspunde la toate. Băieți, care este prima voastră impresie? Bun, hai să încep eu. Prima mea impresie, l-am zburat până acum de 3 ori. E mare, e luxos, e rapid și mă simt genial. E și frumos. Love it. David? Tu? Băi, nu vreau să dați cu hate, dar eu am zburat avioane mai mari, așa că dacă vorbim despre avioanele din categoria asta, într-adevăr este o bijuterie, dar senzația pe care mi-o inspire mie nu este comparabilă cu cea pe care am simțit-o într-un avion de pasageri. Însă, la fel ca și voi, mă simt extraordinar în el. Și sunt bucuros că sunt printre puținii, sau de fapt, noi Sunteți doi. singurii doi. Da. Singurii doi, da. Singurii Din România doi. care pot să-l zboare. Și ăsta e singurul din România, singurul Diamond DA62 din România. Să începem din exterior, să ne întâlnim la mijloc. Îi facem un review, un walk-around. Maria, hai cu mine pe partea asta Voi Mulțumesc doi că mă acolo, iei. eu aici. să te învăț. Cu siguranță. Mă vezi? Da, tu mă auzi? Te aud, stai! Să treacă cu motorul. Ia zi! Sunt 14 metri jumate între noi. 14,57 din câte țin eu minte. Auzi, dar pe mine mă vezi? Acum da! Super! Hai, mă. Bun, hai să vedem ce avem la fel. Ai Lumini, becurile. blocurile optice. Le explic eu treaba cu becurile. Fii atent! Singura diferență dintre cel din stânga și cel din dreapta, ăsta de aici, pe partea stângă este roșu, iar la el e verde. În Aici rest e este verde. la fel. Explică tu blocul optic. Ce avem de fapt aici în blocul optic, cum îi spune David. Noi Este un spune- bloc? E unde sunt luminile. Avem luminile de poziție, care sunt roșii în stânga pe aripă, verzi în dreapta și alb în spate. Și pe lângă treaba asta mai avem strobul, care ar fi luminile care clipocesc. Da, am terminat! Sârmă aveți ca și mine aici? Da, da! Știți ce face? Leagă avionul! Nu. Sârma asta este menită să disipe energia electrostatică pe care o acumulează avionul. Exact atunci când te îmbraci cu un plover de lână și te curentezi sau urci pe scară la mall, ai văzut și te curentezi de cauciucul ăla, exact așa se comportă și avionul. Merge prin aer, se freacă de particule de aer, se încarcă cu energie electrostatică și trebuie să există o posibilitate ca energia să se disipe. Sârmulița asta este instrumentul prin care energia electrostatică se poate disipa. Am terminat! Bun, gata cu plictiseala lui David. Maria, ce ți-a răpăsat ție foarte mult? Un inel. Deci ăsta e ceva ce ție sigur îți place, ia vezi, îți încape? Oh, perfect, perfect. Nu e inelul pe care Maria îl visează. Este menit să ancoreze avionul la sol în momentul în care el stă afară. Pentru că dacă este suficient de puternic vântul, exact ca o pungă de plastic sau ca o parașută, avionul se poate ridica. Auzi, David, tu ai inel acolo? Da, am! Ai și tu 10 bucăți? Maria, poți să numeri până la capăt? Da. Bun! Se numesc Vortex Generators. Sunt menite să provoace niște curenți turbionari care să țină atașat curentul de aer pe aripă în așa fel încât să avem, îi spune, efectivitate pe suprafețele de control pe aripe. Adică să putem să controlăm avionul în momentul în care el este într-o viteză limită. Am explicat eu cât de cât sumar așa. Cu teoria te pricep tu mai bine. Vrei să explic eu mai corect sau rămânem cu... Rămânem așa și poate odată, dacă lumea e interesată, o să discuți mai departe. Eu am aici ceva ce tu nu ai. combustibil? Nici măcar. Aici avem tubul pitot. Tubul ăsta măsoară viteza aerului și implicit viteza avionului. De ce are acest cover, această husă? Pentru că în momentul în care avionul stă la sol, pe aici pot intra
insecte sau alte impurități, cum ar fi praf, iarbă, fel de chestii din astea, îl pot bloca și nu mai ai indicații corecte la bord. Mai departe, cel mai important la o aripă, cred cel mai important, Unul dintre cele mai importante. unul dintre cele mai importante ar fi bordul de atac, adică partea din fața aripii, care la avionul ăsta are niște pori foarte mici, microscopici sau cum îi spune tu, prin care este lichidul de degivrare. Adică dacă mergem prin nori sau prin temperaturi foarte mici, am ajuns la minus 20, minus 25 de grade, este un lichid din ei, din porii ăștia, care se prelinge pe aripă și aripa nu îngheață. Chiar în zborul pe care l-am avut în Austria, am folosit sistemul de degivrare, pentru că am ajuns la temperaturi de până la minus 25 de grade Celsius, adică propriu zis, în avion simțeam că îngheț. Dar după aia, cine a fost ieri la hangar acolo să spele avionul cu băieții? Tot lichidul ăla, deci se prelinge pe aripă, mă rămâne ca un porc. Deci efectiv ca și când iei mașina și mergi la off-road. Exact așa arată tot avionul. Avionul are 4 rezervoare. 2 principale, unul în aripa stângă, unul în aripa dreaptă și 2 auxiliare, respectiv unul pe motorul stâng și unul pe motorul drept. Asta este bușonul. Dacă vii mai aproape aici să-ți arăt, se poate și bloca cu cheie, dar nu e cazul. Așa se deschide. Și aici este combustibilul. Deci ăsta este bușonul de combustibil, aici se alimentează pentru rezervorul principal stâng și dacă tot suntem la rezervoare, să vă arăt. Face David treaba asta, să vă explic cum funcționează. Fiecare aripă, fiecare rezervor, să zic așa, are o pompă de combustibil mecanică, are 2 pompe electrice, din care una funcționează tot timpul, una în caz de backup, una e pentru backup în caz de problemă, și mai are a 4-a pompă pe aripă în rezervorul pe care acum David îl deschide, care transferă din rezervorul auxiliar în rezervorul principal. Adică noi avem pe fiecare aripă 4 pompe de combustibil, tot timpul suntem asigurați, nu rămânem în pana prostului. Am ajuns la motoare? Maria, așa arată un motor. Asta e un motor care, deși pare mare, e un motor de Mercedes. Un motor de 2000 de centimetri cubi, se spune lumea 2 litri diesel, turbo. Bănuiesc că este un motor de Mercedes, dar care a fost adaptat la cerințele pe care trebuie să le întâlnească un motor care este pus pe un avion, corect? Exact. Pentru că toți suntem la partea cu motorul, ce au omis ei să spună, dar o să vă arăt eu. Avem aici niște, cum le spune la astea, mă? Nici nu știu cum să le numesc. Păi nu știu, tu le spune. Niște orificii, le-aș spune, nu? Prin care iese lichid de degivrare. Mai cu economie cu lichidul ăsta. Pentru că după aia se face totul murdar și are vin și spălă. Elicea? Din ce? Din multă încredere, multă muncă, se învârte, amândouă se învârt așa. Din ce e făcută, mă? Din lemn! din sudare și din transpirație. Da, avem o elice făcută de fapt din compozit. De fapt, lemn. e făcută din 15.000 de euro. Lasă asta cât costă. Deci este lemn la bordul de atac cu oțel? Metal. Metal. Hai să spunem metal, fer. Așa, cu metal, cu fer, da? Și acoperită cu o rășină. Bun, Ăsta e spinnerul, așa se numește conul ăsta. Și aici se află și mecanismul care controlează unghiul palelor. Eu zic așa, hai să mergem la o parte mai interesantă. Stai numai Și puțin. anume unde e Maria. Da, În interior. Ai prins aia cu spinnerul când am zis-o? Bun. Multe informații, o grămadă de chestii. Sunt convins că toată lumea e curioasă de unghiul de atac al palelor și la cum se învârte fiecare religie. Da, hai să continuăm. Cel mai tare lucru la avionul ăsta e că aici avem un, Maria, ce avem aici? Un? Weather radar. E un radar de vreme. Cu ăsta vedem în zbor unde sunt norii, unde avem turbulențe, unde avem ploaie, în măsura în care reușim să-i ocolim. Și aici ce avem? Aici avem un compartiment pentru bagaje. Vino mai puțin să-ți arăt. Maximum 30 de kilograme. Care e povestea compartimentului ăsta de bagaje? Fostul manager al fabricii era... Fostul șef, patron. Fostul patron, da, de la Diamond, de la fabrică, era un pasionat de golf. Și a fost la inginer și le-a spus că el vrea să aibă un avion în care să aibă loc să bage crossele de golf. Așa că a făcut unul exact după dorința omului. Vreau să vorbim despre frâne. Da, David încă e foarte prins cu frânele, cu antenele, cu GPS-ul, pe ce frecvențe merg, că sunt shortwave, că sunt longwave. Meanwhile... Apa! Ulu! Asta e evacuarea.
nu are niciun filtru de particule, nu are niciun eghere. Sunt eliminate toate chestiile astea pentru că normele de poluare sunt cu totul altele pentru motoarele de aviație. Din cauza asta e mai neagrățeava de eșapament. Și aici avem trenul de aterizare și asta este etrierul și discul aici. Ia uite, fii atent că... Uite, m-am intrat cu capul aici. Așa, foarte simplu. Frâna este foarte simplu, acționată hidraulic. Apeși pe pedale și frânează. E relativ simplu. Opa, hai să ieși eu afară. Aici. One eternity later. Asta e iala. Ca să o pot deschide, trebuie să o culisez în jos, dar trebuie să apăs și pe asta și fac așa. Apăs aici, o duc în jos și apoi așa. Bun. Asta este ușa. Este ușa, cum se numește ușa asta? Ușa de tip gull wing. Ce faci, mă? Te dai pe spate? Bun. Aha. Câte locuri avem? Deci avionul ăsta mă dă pe spate. Da, la propriu. La propriu. Avem așa, 2 locuri în față, 3 pe rândul numărul 2 și 2 în spate. Avem aici un, cum îi spune în industria automotivă, automobilistică, 40-60 split, parcă îi spune. Și avem așa, uite, se dă jos prima dată asta. Astea sunt centurile și apoi asta. Ia stai, stai. Trage și tu ăla. Ia, fii atent aici. Bă, dar mare e față de celălalt. Ideea e următoarea. Că dacă vrei, poți să stai pe ultimul rând aici, cu picioarele întinse așa. Dar eu nu o să le pun acolo pentru că murdăresc pielea. Nu asta e ideea la rabata scaunului aici, să stai cu picioarele întinse, pentru că nu este prea confortabil, mai ales pentru cei mai înalți. Avionul ăsta a fost făcut în ideea de a avea 5 locuri pentru pasageri, 3 cu 2. Corect. Dar confortul, gen real comfort, E pe rândul numărul 2. Partea bună la configurația asta cu 7 locuri, că din 7 locuri poți să faci 5. Ultima banchetă din spate se rabatează și avem spațiu de bagaje similar cu un avion cu configurație de 5 locuri. Cel mai important feature la avionul ăsta e că lângă fiecare scaun ai USB. Poți să încarci telefonul de la fiecare loc. Băi, tu ai dreptate, dar pentru locul ăla, pentru rândul 2, nu pentru rândul ăsta. În spate nu ai? Nu am. Nici cumva aici jos? Nu. Da, acolo ce e la galben? Ia scoate-l. Ăsta? Curăță cartofi. Nu curăț cartofii, cu ăsta tai centura în caz de urgență și vrei să ieși și te-ai prins în centură, tai centura. Aici, în caz de ai problema asta, aici mai e un mâner de care trage, sare scaunul, Emergency. dar să nu facem treaba asta că rămânem fără scaun. Exact. Mai era o chestie pe care voiam eu să o spun, de ce aici sunt centurile și mai am aici mufele pentru căști. 2 aici și 2 aici și aici sus am becurile, am niște becuri și porturile pentru oxigen. Pentru că avionul ăsta nu este presurizat și peste 3000 de metri trebuie să folosim oxigen. Eu zic așa, ia scoate 2 canulă, Ia să arătăm la oameni. să arătăm. Deci sunt convins că lumea ar fi curioasă să vadă cum se respiră într-un avion micuț. Auzi, ale mele... Cum e oxigenul? Ia atent. Nu Uite, asta. ale tale sunt așa, Exact. probabil. Da, ia le pe Am astea. scris pe ele, uite. Am scris aici David, pentru că e o chestie care ține de igienă. Dar, Bun. stai, un pas înapoi. Un pas înapoi. Cum știm când ne trebuie oxigen? Exact. Ok, teorie, că trebuie să fim peste 10.000 de picioare cu oxigen cu un alta. Aici avem o jucărie, așa, în care bagi degetul și îți arată cât oxigen ai. Saturația de oxigen să din vedem. sânge și pulsul. Ia uite cât ai. 110, Nu, până să... emoții de la cameră. Și oxigen 96. Perfect. Ia David, tu cât ai? Ia să vedem și la mine. Ia spune, Bogdane, că trebuie să ai mod normal. În mod normal, orice înseamnă peste 85% oxigen în sânge e în regulă. Sub 85 ai riscul de hipoxie. Da, eu am 96 și pulsul 90 și ceva. Ia de să vedem și la Ben. 99, 98. Vrea și publicul să bage degetul? Vrea și publicul. Ia bagă publicule degetul. Oxigen 96, pulsul, cât ai tu? Pulsul? 90. E bine, e Suntem liniștit. bine. Suntem 3 oameni într-o stare foarte bună de sănătate. Bun, deci care e treaba cu canula? Asta este canula. Conectăm flow meter-ul ăsta, și spune, la canulă. Exact așa. Pur și simplu. Uite, și apoi împingi și rotești. Și gata, el s-a prins. Și apoi... Dar, Pauză până aici. Vreau să spun că nu poți să ai oxigen până nu dau eu drumul din față. afirmativ, foarte bine spus. Trebuie să pornească el toată instalația de oxigen ca să-mi vină mie oxigen aici. Uite, și pui așa în nas
și apoi strângi aici la capăt și respiri. Ia uite-te la flow meter acum. Ia să vedem. Deci Bogdan a dat drumul la instalație, la toată instalația, dar regulatorul meu a oprit oxigenul, de aici am oprit cu regulatorul oxigenul și avem bila asta. Și în momentul în care eu o să-i dau drumul, deci trebuie să fie bila pe scara asta ca să setez volumul de oxigen. Îți arată înălțimea la care sau altitudinea la care tu zbori. Și trebuie să reglezi bila în așa fel încât să corespundă cu altitudinea zborului. Și chiar simt oxigenul. Da, ia zi, ce simți? Aer proaspăt. Parcă sunt la munte. Am înțeles. Da, uite, acum îl opresc. Bun, îl opresc și eu să nu consumăm butelia degeaba. Da, oricum e goală aproape. Și acum deconectez asta de aici. Da, e un zgomot care se aude când se deconectează tot timpul și în zbor. A, da? Da. Da, și mi-o dau jos. Asta o folosim noi, deci peste 10.000 de picioare, 3.000 de metri trebuie să punem. Cel mai important în față, cel mai important, evident după piloți, este manșa. Manșa, de aici mergi în fel de joystick la calculator, jos, sus, stânga, dreapta. Asta ce buton e? De la de Missile Launch. What does this button do? Nu, e butonul care deconectează autopilotul, dar stai puțin. Spre deosebire de avionul vechi, de Diamond 40 vechi, acum nu mai stăm cot în cot, atunci chiar ne iubeam, așa stăteam. Eram intimi. Acum avem cotiera asta și stăm chiar foarte bine. Deci avem cotiera asta, se rabatează. Auzi, David, pauză. Da. Tu ai încercat până acum să lași capul pe spate? Pe tetiera asta, să vezi cât de confortabil e? Nu, uite, acum e prima dată. Așa, deci am vorbit de cotieră. Accelerația la motoare este aici, deci nu e accelerația la pedale și să nu vă gândiți. Astea sunt cele două manete, bineînțeles că în momentul în care accelerăm simultan. În momentul în care vrem, de exemplu, să luăm o curbă strâmtă, dacă vreți să luăm către dreapta, accelerăm mai mult motorul drept, stâng și mai puțin drept. Asta te referi la sol, să nu crede lumea că noi luăm virajele în aer cu un motor, că nu, sau cu frână de mână sau alte nebunii. Ia ține de pedale. Hai să vă zic de pedale. În primul rând, câte pedale ai tu acolo? 2. Sau 4? Băi, sunt 2, dar de fapt este split. Într-adevăr, este un model split. Ăsta e butonul roșu, ăsta e contactul general. Bateria, cum ar veni. Da, când pui contactul general și crași și la mașină. Am pus contactul general, încep să aud de fel de lucruri și acum, dacă apăs pe butonul ăsta, le depărtez. Cam așa. Și acum pot să opresc. Și o să întrebe lumea, dar de ce se depărtează pedalele și nu se mișcă scaunul ca la mașină, nu? Păi asta e o întrebare foarte bună. Tu știi răspunsul? Îl știi, că ai văzut în fabrică. Pentru că celula avionului este construită de așa natură ca în momentul unui impact să absoarbă șocurile exact într-un anumit punct. Și scaunele astea de desubt au niște tampoane făcute dintr-un fel de spumă. Și în momentul în care ai o aterizare mai grea sau un impact sau o prăbușire, ai un impact, da, destul de puternic, să se taseze tamponul, se sparge tamponul ăla. Și astfel șocul nu este preluat de coloana ta vertebrală, este preluat de tamponul ăla. Se sparge tamponul ăla și spatele tău rămâne intact. Dacă scaunul s-ar mișca, șocul ar fi preluat de coloana vertebrală. Din cauza asta se mișcă pedalele și nu scaunele. Poziția pedalelor la avion e la fel de importantă ca poziția în mașină. Trebuie să ai control perfect, să poți să dai stânga-dreapta, da? Nu trebuie să fii foarte întins, să nu ajungi la pedale, să n-ai control. Da. Ce facem cu pedalele? La sol virăm roata din față. Corect, roata de bot. Pe scurt, virăm avionul la sol. Corect. Stânga-dreapta prin apăsarea pedalei. În aer coordonăm virajele. Nu mai caz aici pentru că avem pilot automat. Da, avem un sistem automat care coordonează pentru noi. Ideea este cu pedalele, de ce m-a întrebat ele, sunt 2 sau 4? Păi, de fapt ele sunt 2, dar ele sunt model split, adică cele de sus sunt separate de cele de jos. Pentru că dacă apăs sus aici, pe partea de sus, frânez. Stânga corespunde pentru roata stângă și dreapta corespunde pentru roata dreaptă. Dar dacă apăs aici, pe partea inferioară, atunci mișc atât roata de bot cât și coada. Ce e foarte, foarte util la avionul ăsta? Mai bine decât la mașini. Avem parasolarele. Da. Pe care poți să le pui la avioanele mari, aici e display. Și vezi informația. Nu e parasolar, e altceva. Dar nu e caz. Asta e o busolă aici. Ce mai avem pe aici? Controlul de la aerocondiționat și checklist-ul.
Instrumentele de bord par complicate, par multe, dar dacă le înțelegi un pic dinamica, e banal. Asta e zona de siguranță, ecranul pentru navigație, pilot automat și frecvențe pentru comunicație și ecranul principal al pilotului care arată viteza, altitudinea, temperatura, direcția. Da. Și de aici avem Angel Master-ul. Pornești motorul, fiecare motor are un buton. Contactul general la motor, practic. Exact. Asta este. Deci cam asta în mare parte. Hai să punem Electric Master-ul, să îi dăm contact. Contactul general. O să dureze câteva Încep secunde. deja să se audă niște ventilatoare. Ventilatoarele astea răcesc toate sistemele, pentru că au nevoie de sistem de răcire. Față de mașină nu pornește instant. Garmin, stația. pentru cine știe de Garmin produce sisteme din astea integrate. Cei care fac ceasuri, cei care fac GPS-uri pentru mașină. Exact. Dacă mai țineți minte GPS-urile la care se puneau acum 10 ani pe mașină, erau de la mai Garmin. sunt și acum, da. Mai sunt? Da, mai sunt câteva. Da. Ok, cam asta vede un pilot în zbor. Asta e harta. Ce ar fi foarte important e ce avem aici. Testul pentru foc și pentru tren de aterizare. Astea ar fi informațiile pe care le vede pilotul la zbor. Aici avem viteza, e sub formă de speed tape. Aici avem altitudinea. În zbor, de obicei setăm aici, să știm. Dacă vrem să mergem la 10.000 de picioare, setăm 10.000 aici. Ca să avem o idee unde să ne oprim, să avem un reper tot timpul, unde trebuie să fim, ce trebuie să facem. Are o nebunie, David, tot timpul trebuie să mai curețe puțin. Aici la fel, e similar cu o busolă, dar e electronică, de care noi noi spunem heading. E similar cu treaba asta, da. Și dacă ne spune turnul de control, virați dreapta pe cap 300. Noi punem prima oară heading bug-ul, așa spunem heading bug, pe 300 și orientăm avionul exact în direcția asta. În mare parte cam astea ar fi chestiile importante. Și ați fi voi interesați să aflați despre avion. A fost suficient, e cald, se face cald în avion fără aerul condiționat pornit. Așa că hai să ieșim Și să discutăm despre unde e Maria în primul rând. Băi, da. Unde e Maria?